sunt Watermelon, iar astăzi eu o să mă joc Roblox Dom Spire Bright Path. Deci haideți să începem videoclipul. Așa, deci am intrat într-o lucru și văd că sunt la culoarea galben. Deci se pare LOL. Oh my god, verde efectiv nu mai are nimica. Nu cred, niciodată n-am văzut să n-aibă nimic gen. Adică chiar nimica. Ups, am avut puțin lag și a venit un băiat la noi, oameni buni, să știți. A venit un băiat și acum o să ne distrugă aici, jos. Trebuie să mă duc după el să văd unde s-a dus. Mă, băiatule, ce pisici faci? M-a omorât. Băi, stați puțin să mă duc în alt loc. Gata. Acum pot să-l omor. Sperăm. Am puțin la din cauza că filmez și când filmez am lag. Aoleu, ce băiat șmicher, ce faci, mă, băiete? Că du-te în pisici. Să te omor. L-am omorât? Da, l-am omorât, nu știu. Nu mi-am dat seama. Da, cred că l-am omorât. Mai am puțină viață, dar și eu cum mai ajung acolo sus. Ne-a distrus scările. Trebuie să mă dea sus de tot, că dacă nu mă dă, n-am cum să urc. Sau oare pot să urc pe aici? Pot să sar? Hai că am putut să sar, dar... nu mai pot. Dar cum să mai puteai să construiești? Că eu țin minte că putem să construim. Nu mai știu cum. Hai că cad. Că virgulă cad. Și... aolo. N-ai cum să mai urci. N-ai cum, bă. Și acum ce fac? Ce fac eu? Hai să cad. Vreau să cad până o să mă dea sus acolo. Pentru că n-ai cum să te urci. Deci nu ai cum, efectiv. Of. Aoleu, dar vreau să mă dea sus pentru că vreau să mă duc undeva și... lol. Stai, eu n-am chestia asta. Eu n-am chestia aia care are bataia. Ok, se pare că echipa albastră a fost eliminată. Am rămas noi cu echipa roșie. Pe care în momentul ăsta de față trebuie să o omorâm. Mamă, dar e cam... Ia, cum e la noi? Cam nașpa. Mamă, cine bombardează ăștia. Stați, mă, ușor. Iată. Dau de aici, din perspectiva asta de zoom. Să vedem. Nu prea înțeleg dacă ei mai au mult sau nu. Adică câteodată se vede așa, dar câteodată așa. Cred că mai au mult tot. E nu foarte mult, dar tot au. So be myself. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. A murit. Wow. Dar lasă că pot să dau și de aici. Ok. Aoleu, cât sunt, frate. Sunt prea mulți și dau la noi toți. Bine, logică la noi dau, că până la urmă pe alea două s-au distrus. Mamă, dar verde, efectiv la verde n-a mai rămas nimic, așa asta mă amuză rău. Pentru că de fiecare dată mai rămânea foarte puțin bucățite cum era albastru, dar acum chiar nu mai rămâne nicio bucată și asta mă frământă puțin. Trebuie să fiu atentă când dau ăștia ca să nu mai mor, că cine știe pe unde mai spawnează. Întrebarea mea este cine o să câștige? Noi sau Rosalie? Adică roșii, nu Rosalie, că ăștia nu sunt rozi. Aolo. Da, am văzut când se întâmplă asta, da?
Ce se întâmplă? What? Oh my god! Nu, o să fim eliminați! Duceți-vă în pisici! O pun pe bucata asta. Na, pe bune, ăștia au început să mă enerveze. Da, aici. Nu ne pricep și noi deloc. Ce echipă sunteți voi, bă? Bine, nu pot să zic eu mă pricep, dar tot mai nimeresc și eu ceva. Mamă, și ce-ar fi acum să câștigăm gen noi? Dar n-avem cum să câștigăm noi, deoarece... Uitați-vă și ce mai avem. Mă mir că n-am fost eliminați, pentru că avem prea puține parte și nu înțeleg cum n-am fost eliminați. Asta e logica, că nu înțeleg cum. Aoleu, câte au căzut, câte bucăți au căzut la ăștia. Dar trebuie să dăm cumva să le cadă... Wow, nu cred! Am câștigat! Nu cred, lol! Nu mă așteptam la asta. Hai să strigem toți. Lol, chiar nu mă așteptam la asta să câștigăm noi. Cum? Cum, frate, cum? Nu înțeleg cum am putut să facem asta. Noi avem partea asta așa, lol. Sunt așa de mândră de mine și de echipa mea. Băi, îmi pare rău pe ce am spus despre voi, dar atunci în momentul ăla era un moment de criză, eram enervat pe toți. Ok, hai că sunt la albastru. Ce screenshot? Ai chestia aia cu Blue Team sau, mă rog, da. Eu sunt în echipa albastră, la echipa albastră. Deci, haideți să bombardăm galbenoi, verzulii și roșii. Hai să atacăm, vreau pe galbe să atac. So be myself. Tum. Oh, na. Știi ce? Că mă duc la galbeni. Și mă duc să-i bombardez. Să ia să duc la așa. Bună fată. Iii! Dacă le-a sărit bucata din castel, ce să le fac eu? Așa, le dau și eu pe aici, așa. Mamă, cât a căzut din verde. Bă, noi stăm cel mai bine și roșii stau bine. Și roșii stau bine, mă duc la roșii, că văd că nu prea nimeni. Ca să mă oprească din a-i bombarda. Ia uite, poți să te ascunzi aici așa. Tare. Nu, moară. Nu puteam, că erau doi. Echipa verde a fost eliminată. Acum am mai rămas galben și roșu. Hai că mă duc, nu știu la ce curat să mă duc, sincer. Habar n-am. O să mai dau și eu așa în timp, că gen... Why not? Băi! Ce faceți, bobiță? Ia stai, pe unde vine? Uite, mă, vine fata să ne bombardeze bucățile de viață. Fato, ce pisici faci, mă? Că mă enervez. Nu! Ne bombardează fata aia. Nu știu, cred că e de la roșu. Mă duc și la roșu să bombardez. Nici nu mă ocup de fata aia. Nici nu mă ocup de ea. Aoleu, dar ne distruge rău. Stai că mă duc, că nu... Ia uite ce ne-a distrus. Ia uite ce ne-a distrus. Ce pisici, mă? Mămăligi sunteți, mămăligi.
Trebuie să omor pe fata aia neapărat, că dacă nu o să fii de rău. Fată! Aolo, ce pisici, măi! Unde-i bă fata aia? Cred că a căzut. Ai, mă, uite cine a făcut pata aia. Da, ne-am dus, gata. Hai, măi! Ce trist a fost, credeți-mă că a fost trist. Îl omorăm pe băiat cu bombe din astea. Deci, nu știu, nu m-am apucat să mă uit ce culoare a câștigat. Însă, eu sunt în echipa galbenă, așa că... Da. Mă duc la... Oh. Da, super, am murit. Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Ce pisici, măi? Care ești? Care ești? Care ești, mă? Unde te-ai dus? Bă! Hii! Ăla m-a pus jos. Bă, da... Și deja am dat tare mișul la voi. Gata, m-ați enervat. M-ați enervat de sare capul din cap. Hai să mai dau și un timp. He, ai murit, nu știu de acele echipă era, trebuia să mă uit ca să eu mor turnul. Gata, eu dau de aici. So be myself. Cred că era de la albăstrei sau... Nu știu, ba nu de la verzulim. Ok, cu roșu s-a dus. Dai ce? Nu s-a dus. Trebuie să scrie așa. Hai să mergem și la albastru, că au cam bine ăla. Al nostru, băi, nu știu ce să zic. E ok, cred. Așa, haideți să îi bombardăm pe ăștia. Ce le-a zburat castelul. Ia uite. Hai că veți regreta că v-ați pus cu noi, vă zic eu. So be myself. Aolo, s-a dus. Care ești, mă? Ia uite-l pe ăsta. Bă, du-te în pisici. Nu, din cauza lui, dacă nu mă... Ai, mă... Dar nu e nimeni aici la rai? Nu e nimeni? Și eu ce fac atunci? Îmi pus pe aici. Ai, mă... Nu distrus baza. Hai că o să revin când să mă mai bagi într-o nouă luptă. Ok, deci m-a dat într-un nou rând, așa pe acolo în rai la noi, efectiv toți ne bumbăceau. Deci toți, efectiv. Gata, mă duc să merg la o din asta, la o culoare. Pentru că așa fac toți. Și pentru că de aia. Și pentru că, da, cred că o să mă mare cineva până să ajung eu la ei, dar nu contează. Mă duc totuși, că poate reușesc. Oricum am mai făcut și eu șmila aceasta, dar... Na. Vino încoace, fată, că te omor. Aolo, n-am omorât eu, am omorât ea pe mine. Trist. Chiar a fost... Oameni buni, asta chiar a fost.
păpari, lali. Dacă vine cineva la noi. Ia uite-mă, albăstrelul, ia uite-l, da, ia uite-l. Așa, mori. Rip cu tine. Cine mă omoră, mă? Băi, mai duceți-vă în pisici. Serios. Ia, turnul nostru cum arată. El nostru arată bine și galbenoi arată bine. De ce nu dați, mă, la galbenoi? De ce dați la noi, a? Și fată enervantă sau băiat ce-o fi. Nici nu știu ce e măcar, vedeți? Ia uite, mă, vine să ne bombardeze pe noi? Lasă că vezi tu, ia. Care-și, mă? Ce ne bombardează atâta? Nu știu, nu înțeleg cum vine. Bombardați pe ghinocei. Ghinoceri, cică. Grinocei. Uite, în caz că se mai spawnează acolo la scările alea, le distrug eu scările ca să nu mai poate să mai... Așa... Ok, nu băgați în seamă tocmai ce s-a întâmplat pentru că i-am răspuns un nivel la mesaj și tocmai atunci mi-am dat seama că efectiv încă filmez, dar prefaceți-vă că nu ați văzut nimic. Ai, mă, ce pisici! Unicom și bezele. Acum iar suntem la. Dar nu merge să mă joc și eu cu ea online, să ne bătem împreună, nu știu. Ok, deci am revenit și asta va fi ultima rundă pe care o voi juca pentru că videoclipul deja e destul de lung și nu vreau să fac mai lung decât este. Așa că aceasta va fi ultima rundă pe care o voi juca. Stați să vedem. Eu să urc pe aici. Pe aici. Și pe... Ei! Hei, nenică! Unde crezi că te duci? Ai, mă! Dar iar ne... Gata, m-ai enervat. M-ai enervat și mă duc să-l omor. Care ești, mă? Dar nu merge să-l omor. Mă și nervați. Dar de ce au bombe și eu n-am? De ce? Mi explicați? Vă rog. Da. Super. Ce să spun? Hai că eu mai dau la ăștia. Pentru că m-au enervat. Deci m-au enervat așa de tare. Din vina voastră, mă cred. Mai nici de asta să te spawnezi dacă mor. Adieu dus cu mine. So be myself. Yes. Oh, na. Hai, mă! Ce răi stă ăștia, băi, duceți-vă în pisici. Mă, și cam atât a fost cu acest video. Dacă vă plăcut, nu uitați să-mi dați un like, să vă abonați la canalul meu de YouTube și nu uitați să dați și un share la prietenii voștri. Pa!